În creierii munților, vremea a ținut cu turiștii puși pe relaxare. Departe de aglomerație și claxoane, se doarme la cort și se schiază pe ultimul petec de zăpadă netopită. Singurul camping din Bucegi este plin de români în căutare de aer curat, iar grătarele au sfârâit toată ziua. Departe de stațiunile de pe Valea Prahovei, sute de turiști au ales să-și petreacă weekendul pe malul lacului Bolboci. La o oră de mers de Sinaia, pe Valea Ialomiței, pajiștile s-au umplut de rulote și corturi. E un loc frumos, am mai vizitat. Ce ați văzut pe aici de v-a încântată? Păi atât valea, apa, am fost și în peșteră. Frumos, un loc deosebit. În singurul camping din zonă, căsuțele nu au fost suficiente pentru numărul mare de turiști, așa că mulți și-au montat și corturile în fața cabanelor. Cum este să te trezești în peisajul ăsta spectaculos? Este fantastic, ce să spun. Mai lipsește cafea, acum o face prietenul meu. Acum bem o cafea, facem o omletă și după aceea mergem pe un traseu. La 7 zvări cu copii să le arătăm și lor traseu. Și seara presupun că v-ați adus și... de tabără, un grătar... un ceaun? Puși pe distracție, unii turiști s-au încălzit de dimineață cu un păhărel. Dejun, apă plată, apă plată. Cu lămâie. Eu nu vă cred că e apă plată. Cu lămâie. La 4-5 lămâie sunt la doamne acolo. Cum la munte nu se poate fără drumeții, cei mai mulți dintre turiști au bifat și o plimbare prin pădure, iar aerul curat le-a făcut poftă de mâncare. Ce pregătiți aici? Burs tradițional. Cu ce? Brânzică? Brânză de burduf. Și ați făcut și... o mămăliguță din mălai de la... făcut la moară. Ce v-ați comandat de aici, din bunătățile astea? Niște bulzi, niște cârnați, niște pastramă, da, de toate. Ca la iarbă verde. Alții, în schimb, au pus chiar ei mâna la treabă și au încins grătare. Sau doar s-au mulțumit cu privitul și cu degustatul. Nu știu ce să vă spun, că mi-a pus soția. E de căprioară, asta e de țap și cu... da. Nu vă pricepeți. Eu nu mă va, eu mănânc ce-mi dă soția. Vremea a ținut cu turiștii astăzi, însă mâine e posibil să cadă câțiva stropi de ploaie.